Să punem lucrurile în perspectivă. Suntem în Australia, mai precis în Adelaide. În episodul ăsta vom merge la Kangaroo Island. Dar drumul până acolo trece prin Cape Jervis. Aproape 9 dimineața, ne pregătim să mergem pe Kangaroo Island. Am venit să luăm feriul, care nu este ăla. Silvia a găsit ceva super ofertă, super reducere de vreo $10, iar feribotul nostru trebuie să plece de acolo, de undeva. Bine, nu e nimeni acolo momentan, dar sperăm că n-am fost. Măcar o barcă gonflabilă să ne dea. Măcar un diving bell, de la să mergem pe fundul mării. Kangaroo Island se vede acolo în zare. E aproape și totuși atât de departe. Da, n-avem feribot. Sperăm să vedem foci, canguri, koala, habar, nu știu ce să vedem acolo. Dar sper să ajungem întâi. Și păsări. Înarmați cu rafia cu tortilla chips, am așteptat feriul, care în cele din urmă a sosit. Pe lângă faptul că nu este o barcă gonflabilă, pot să spun că la această reducere pe care am găsit-o eu, călătorim în stil și nici nu e aglomerat, pentru că suntem doar 8 persoane. Ne-am urcat în mașina închiriată și am mers către primul obiectiv, Seal Bay. Pe plaja asta sunt în jur de 900 de lei de mare, nu foci, pe care îi poți vizita pe un traseu dinainte stabilit, fiind însoțit de un ghid. Specia de lei de mare de aici e specifică Australiei și trăiește pe întregul țărm de sud, de la Perth până la Kangaroo Island, cam 2500 de kilometri. Femelele nasc un pui cam la 2-3 ani, iar puii devin adulți cam în 4-6 luni. Din fericire am ajuns la Seal Bay fix în perioada potrivită. Femelele se împerechează doar în locul unde s-au născut, iar perioada de gestație e cam de 12 luni. Stau lângă țărm pentru că întreaga hrană și-o procură din ocean. Înoată cam 300 de metri în larg și mănâncă zilnic 15 kg de pește. Oh, iată, suntem martorii unui eveniment rarisim. Acest exemplar mascul a dat peste o femelă. Se îndreaptă repede către ea. Îi zice replica de agățat. Începe dansul nupțial și... Nu, din păcate, sezonul de împerechere e de mult închis. Mai bine le nevesc la soare pe burtă. Ai, ce mă mănâncă șoldul, fix acolo, așa, așa. Cu regret, lăsăm Seal Bay în urmă și ne continuăm drumul. Am ajuns în sfârșit la Flinders Chase National Park. E locul cu cea mai mare densitate de animăluțe de pe insula asta. E în vestul insulei și aici sunt aglomerate mai multe obiective. Începem cu farul, ulterior o să mergem la
Admiral's Arch și la niște pietre remarcabile. Suntem la Cape de Cuedic, numit după un marinar francez din secolul XVIII, iar farul de aici a fost construit în 1909. Deși suntem la marginea insulei, am găsit un defibrilator. Cu câte secole în urmă suntem oare? Acum am ajuns la Admiral's Arch. Ideea e că trebuie să coborâm niște pante ca să ajungem la niște formațiuni interesante în stânga. Habar n-am dacă se aude ceva de la vântul ăsta. Pe aici, prin prejur, ai impresia că ești la capătul lumii, cumva. Nu ne-a luat mult să înțelegem de ce au nevoie de un far în partea asta a insulei. Cu siguranță stâncile astea au înghițit multe corăbii la vremea lor. Da, era să uit, aici e și o colonie de foci cu blană. Uite aici e Admiral's Arch. Am ajuns la Admiral's Arch. Arată foarte, foarte fain. Mult peste așteptări. Și bonus, aici am văzut foarte multe foci. Am numărat 13 dintr-un foc. Dintr-un focă. Pentru că se apropia aposul, ne-am grăbit să ajungem și la ultimul obiectiv al zilei. Ultimul obiectiv pe ziua de azi. Rocile remarcabile. Remarkable rocks. Da. Uite-le acolo. Uite-le. Stai așa, sunt doar niște pietre. Așa e mai bine. Trebuie doar să le prinzi în lumina potrivită. Stâncile astea s-au format în 500 de milioane de ani, sub acțiunea vântului, a ploii și a valurilor. Culoarea lor e dată de niște licheni portocalii și e accentuată la răsărit și la apus. E a treia cea mai mare insulă asta din Australia, după Tasmania și încă una. Nu știm, o să aflăm. Mâine vrem să pândim animăluțe. Suntem la Flinders Chase National Park pe Kangaroo Island și astăzi vom face un traseu scurtuț, 30 de minute, ca să vedem canguri, wallaby, păsările din fundal și multe alte animăluțe, koala dacă suntem norocoși. Astea sunt gâște Cape Barren, printre cele mai rare gâște din lume. Trăiesc doar în sudul Australiei și au anvergura aripilor de aproape 2 metri. Wallabies de pe Kangaroo Island se cheamă Tamar wallabies, altă specie decât cei de la Adelaide Zoo. Am găsit ce am vrut să găsim până la urmă. Sunt niște canguri originari din Kangaroo Island, o specie aparte care se găsește numai aici, și 2 exemplare sunt acolo. Unul mănâncă și celălalt doarme. Cam așa suntem și eu și Silvia adesea. Un fun fact, toate aceste ghinde pe care le vedeți pe jos, e bine, nu sunt ghinde, sunt urmarea faptului că acești canguroi mănâncă într-una. Koala își petrec mai tot timpul cocoțați în eucalipt, mai ales când dorm. Apropo, ați mai văzut vreodată un koala mergând? Noi nu. Cred că e printre cele mai caragioase lucruri peste care am dat aici.
mare regret am părăsit Flinders Chase National Park și ne-am îndreptat spre ultima oprire de pe Kangaroo Island. Am ajuns la Kangaroo Island Wildlife Park. Este un sanctuar pentru animale. Au mai mulți canguri pe care i-au salvat după ce mamele lor au fost lovite de mașini sau rănite în alte feluri. Și au și koala și poți să ții un koala în brațe, ceea ce o să fac mai încolo. Am început cu ceva banal, niște pelicani giganți, iar apoi am ajuns la Kookaburra. E o specie măricică de kingfisher, 40 cm, iar cântecul ei e folosit ca și zgomot de fundal pentru junglele din filme, nu glumesc. Pasărea asta se cheamă Bush Thick Knee. Ce pot spune despre ea e că îți dă coșmaruri. Hei, din nou niște cazuari. Uite cât de mare e pe lângă un fazan. Asta e o echidnă. Pe lângă ornitorinc e singurul mamifer care face ouă. Silvia, știai că aici au și salon de bronzat? Da, uite acest aligator stă la solar. Ce a fost grozav aici și una din top 3 experiențe pentru noi din întreaga excursie a fost că am putut hrăni wallabies. Ăștia de aici sunt altă specie, wallaby cu gât roșu. Ne-a fost puțin frică să-i hrănim, dar de fapt n-aveam niciun motiv. A fost incredibil de blânzi și gentili. Super amintire. Da, era și un wallaby alb aici. Pe lângă wallaby aveau desigur și canguri. Spune și mie cum de asta mănâncă și nimeni nu se bagă peste el. Da. Fost bine hrănit. Apoi am ajuns la o prezentare a urșilor koala. No natural predator. Nothing likes to eat them. And without a predator, you'll notice their eyes are really small. They don't have the best eyesight. They don't need it. To make up for that, really good hearing, even better sense of smell. And that's what they rely on. The major reason he is separated from other males, they're quite dominant and aggressive towards one another. So to help stop the fighting and help with breeding, we just separate them. It's worked very well for us this year. As I mentioned, this one here has a joey, as does the girl over the other side. So 2 babies for us this year. În sfârșit, punctul culminant al vizitei pentru Silvia. So it's very easy. By passing to your side there. Once he's sitting there, just place both of your hands under his body. It's like a big baby. And he does weigh about 10 kilograms. So if he's too heavy, just let me know and I can take him back for you. You can also move around, so if it's too dark where you're standing, you can move like a bit lighter. Oh, he's hungry, little one. What's his name? Alfie is his name. Koala au 2 degete opozabile și au nevoie zilnic de 3 kg de eucalipt, din care aleg 1 kg și aruncă 2. Cam pretențioși, nu? Din păcate, aici se termină aventura noastră la Wildlife Park și la Kangaroo Island. Așa că a fost super! Ne sunt arătate vestiarele,
Dăm peste un curcan cu capul roșu. Investigăm o țâșnitoare.